predașnic este controlul partenerului fără să-l fiu. Da? Deci, un. De practică de Paște un pericol extrem de mare este dorința de a demonstra partenerului tău din ziua aia sau din altă zi și mai departe, partenerilor tăi, că ești mai bun decât tine. Eu dorim să fii de astfel, fiecare își dorește să fie cel mai bun. Eu. Însă nu pot să dedici întreaga ta viață să spun că atunci când fac o tehnică cu un partener, important nu este să-l izbesc de pământ. Important este să-l aduc în situația în care pot să fac ce vreau cu el, inclusiv să-l izbesc de pământ. Asta este important. Da? Dacă am ajuns cu sabia aici la gât, eu nu trebuie să-i tai gâtul. Este ca și cum îi l-am tăiat. Da? A spune că el mare vreo șansă, este o prostie. Nu are nicio șansă. Dacă el nu are nicio șansă, de ce aș tăia gâtul? Nu au sens. Așa și aici. Lucrez cu un partener două ori la un antrenament. Dacă îl izbesc de 1000 de ori, da, și asta urmăresc, da, toată tehnica mea se va duce doar la forța de a da cu el de pământ. Până acolo nici nu știu ce fac. O fi bine, o fi prost, sunt dezechilibrat, nu sunt dezechilibrat, poziție bună, respect mai distanța optimă, nimeni nu știe. Obiectivul meu este să dau cu el de pământ, da? Să vadă ce e jur cât de bun sunt eu. Mare greșeală. De asta vă spun că... Da? Da? Ce de atât? Eu am făcut mai mult pentru ca să vadă procedeul la asta. Ce știi ce? Da? Blocat? E controlat? Da? Când vin aici? Să te uiți la de ce l-aș important este însă acest control, da? Că între mine și el este o legătură care nu se desface. Da? Din cauza acestei legături eu pot să fac ce vreau cu el. Asta este important. Da? Orice fac. Pentru că nu este decât un element pe care eu îl dirigez, ca și pe propriul meu corp. Nu vine că e mare, că e greu, că e suferit. Da? Încă o dată. Un. Doi. Asta e important. Da? Sigur că pot să fac și așa. Complicată, da? Da? Am intrat. Nu am aruncat. Cade pentru că este totul de desigură. Hai! Trebuie să studiem bine lucrurile astea pentru că se cheltuie important. Și tot ceea ce le bonjoară.
când cineva te atacă, el și-a planificat chestia asta, nu? Îl lovesc cu pumnul, intru, dau la abdomen, la față. În capul lui este format tot acest scenariu. Orice element care îl strică, îl obligă pe el să-l refacă. A zis, stai, ce-i asta? Asta nu era scenariul meu. Da, bun, până aici știam, dar acum ce fac? Da? Toată această problemă care trebuie să rezolve rapid, îl oprește din atac, lucru care mă interesează pe mine, da? Și îmi permite mie, nu? Da, îmi permite mie să intervin. Instinctul obligă să prindă ala. Pentru că el crede că e mai periculos dacă nu-l prinde și-l lovește. Da? Pe asta se bazează procedeile, da? Pe care le faci cu un partener care știi că te atacă imediat, dar încă nu te-a atacat. Da? L-am obligat să-l face când am vrut eu. Să inițieze atacul când doresc eu. Instinctivă, da? Care nu ține de Aikido, îmi oferă brațele, un lucru minunat, am nevoie de brațele lui, da? Poftim, încercați! Fiecare din noi ține la locul pe care îl ocupă. Instinctiv, da? Ținem la poziția asta pe care o ocup și nu-mi place să o cedez deloc. Nu-mi place să o cedez. Dacă nu e dispus să cedez, el nu e dispus să cedeze, el nu e dispus să cedeze, nimeni nu cedează, lucrurile pot îngheța. În Aikido eu pot ceda, dacă asta mi-aduce avantaje. Nu? Da? Trebuie să împărtez locul ăla. Observ că, de exemplu, atacă cineva Shomen Tsuki, da? Da? Mă feresc, da? Ajung până aici, n-am cedat locul ăsta, încerc de aici să fac o tehnică care este pe semnă, da? Și de la compație, controlez situația, fac atac. N-am de ce să fie, chiar nimic aici. Deci, oameni, tu chi? Thank you.
spus oricărei lovituri, observă. Chiar dacă eu schimb bine mâinile, nu folosește la nimic. Da? Atunci mă duc către spatele lui, da? Dar mă ascunde lovituri, da? Mă ascunde lovituri. Trag sau împing? Sigur, pare o întrebare retorică și mulți să zică, cum adică nu să trag? Este știut, nu? Că în Aikido nu tragi. Treaba asta cu e știut este discutabilă. Sigur, cu toți îi spunem chestia asta, mai ales celor care încep Aikido, da? Deci ca să-i formăm să-și arunce energia înainte, da? Că este mult mai greu să o faci, să o preiei și să o îndrepti în altă direcție, la început. Un gest mai firesc, sau să faci un gest pozitiv, da? Și să împingi de gând. Asta nu înseamnă că nu poți să și tragi. Dacă ești stăpân pe mișcările tale, dacă știi bine Aikido, dacă poți să ai un control bun la energiei tale și partenerului, nu contează că tragi, împingi și ceva mai departe. Dar subiectul nostru este dacă tragi sau dacă împingi. Sigur că este de preferat să împingi, pentru că, cum mai spuneam, nu? A trage că se ține o mișcare de om zgârcit. Da? Mișcarea asta este ca și cum ai da cuiva ceva, chiar că dai un punct, ai dat. Hai să facem o exemplificare, o tehnică, și o menuție, facem un cer, da? Da? Mă, vreau să-l arunc pe partea mea. L-am dezechilibrat, dar n-a fost suficient. Împinge. Împinge. Fost simplu. Dar este un caz prea simplu. Hai să luăm următorul caz. Șomen cu pic. Frumos, da? Și vreau să-l arunc pe partener în coace. Imposibil. Pentru că e greu. E mare, da? Și când trag, nu am control asupra corpului, decât asupra brațului. Fac același lucru împingând. Vreau să fiți atenți unde împing. Chiar dacă arată ca o tragere, se împinge. Vreau să merg. Unu. Da? Așa, vine mâna mea. Da? Da? Împing. Da? Am împins. Diferența pare, efectul e mare, dar diferența mișcării aproape insesizabilă. Nu? Unu. Thank you.
Grazie.
Nu știu dacă ești tu. Când a fost capitan? Uită-te. Nu vrei. E un dezechilibru, da? Dacă fac o dată, nu e un dezechilibru. Unde e el? Și cum ar fi, că nu fac o dată. De asta, din acea pe care eu îl zic, ca să-l stabilez. Da? Sus.
Thank you.
să marcați ritmul în fel în minte, numărând pasul. Da? Eu totdeauna fac treaba asta când arăt că sunt un CD-ul cuiva sau un începător sau cel mai avansat, da? Numărând 1, 2, 3, 4, da? Asta imprimă celor care văd și ascultă, da? Armonizarea celor două tipuri de semnal, vizual și auditiv, da? Ele împreună formează taxul sau, zicem, ritmul acestei mișcări. Ritmul este extrem de important dacă vrei să înveți ceva. Nu poți învăța muzică dacă nu înțelegi ritmul fiecare melodie. O melodie fără ritm, nu e nimic. Chiar dacă este minunat, nu e nimic. Thank you.
Folosește, da? Dacă am trecut prin garda lui, nu i-a folosit, nici pe incumente.